Ați sunat la cabinetul de avocatură Crăciun Attorneys. Domnul avocat Crăciun nu poate vorbi în acest moment. Spuneți-mi cu ce vă putem ajuta și ce doriți să-i transmit. Bună ziua, Freddy mă numesc. Am și o situație cu un vecin. Ideea e că văd că a intrat peste terenul meu și nu știu ce se poate face în situația asta. Mă puteți ajuta, vă rog? Deci, Freddy, am înțeles că aveți o problemă cu un vecin care a intrat pe terenul dumneavoastră. Vă rog să-mi lăsați un număr de telefon la care să vă poată contacta domnul avocat. Sigur, 0780 000 000. Mulțumesc. Vă rog să-mi descrieți pe scurt problema sau situația pentru care ați sunat, astfel încât domnul avocat să fie pregătit când vă contactează. Deci problema este că el are ceva proiect de casă în curs și a intrat, cred că, cu vreo 5 metri peste terenul meu. Nu știu ce să face în situația asta, că nu mă pot înțelege cu el, chiar nu știu ce să fac în situația asta. Am notat numele Freddy și numărul de telefon 0780000000. Perfect. Domnul avocat Crăciun va lua la cunoștință situația dumneavoastră și vă va contacta imediat ce se eliberează. Vă mulțumim că ați sunat și vă dorim o zi bună. O zi bună, la revedere!